Îi salut la discuție și profesorul Cristian Năsulea. Domnule profesor, bună seara! Variantele discutate în ultima perioadă au venit pe fondul nevoii așa de stabilitate politică, pentru că România are suficiente probleme economice cât să nu-și mai permită și această criză politică. Suntem încă la faza de stabilitate politică? Bună seara, în primul rând, mulțumesc mult pentru invitație. Mă bucur să fiu aici ca să discutăm din nou același lucru, pentru că în continuare nu avem un guvern. Ce pot să vă spun? Avem mare nevoie în continuare de stabilitate politică, în așa fel încât să începem să rezolvăm niște chestiuni din zona economică. Acum, nu vreau să mă bag prea mult în afara domeniului meu, nu vreau să mă bag peste calcule politice, peste chestiuni la care se pricep mult mai bine analiștii care se ocupă de această zonă. Însă, un lucru menționez din afara domeniului meu, era dificil în momentul în care a trecut moțiunea de cenzură să ne dăm seama cum putem să ieșim din situația asta. Și aici am văzut că circulă pe Facebook diverse idei, nu știu dacă sunt exprimate ironic sau cu seriozitate, cum că președintele ar juca șah în 6 dimensiuni și încă n-am înțeles noi care este jocul. Pentru că era dificil să găsim o variantă care să fie acceptabilă în momentul în care a trecut moțiunea, pentru că toată lumea era supărată, partidele nu mai puteau să găsească o cale de a lucra împreună, e posibil să fie ajuns în punctul în care poate începem să ne comportăm ca niște adulți. Să ne dăm seama că situația este dificilă, că ne trebuie guvernare în așa fel încât să îndeplinim niște indicatori. Poate s-a lămurit lumea că acele măsuri de austeritate care au fost luate de guvernul Bolojan, pentru care guvernul Bolojan pierduse din popularitate masiv, nu sunt evitabile. Practic, punându-le pe pauză, ne merge mai rău acum. Am mai pierdut vreo 3% din puterea de cumpărare doar de la diferența de curs de schimb cauzată de criza politică. Și atunci ne întoarcem la aceeași poveste pe care o spuneam anul trecut, în iunie, când eram, din punct de vedere al riscului economic, la un nivel mai ridicat al riscului decât suntem în prezent. Deci n-am ajuns în aceeași criză în care eram imediat după alegeri, din punct de vedere al riscului calculat de piețe, de companiile care se ocupă de acest lucru. Dar, foarte clar, trebuie să continuăm, trebuie să găsim în continuare calea, în așa fel încât să introducem acele reforme, acele măsuri care sunt dificile, nepopulare, dar care trebuie să fie luate în așa fel încât să putem să revenim pe un parcurs mai bun. A dat domnul Eugen Tomac, atunci când a fost desemnat, un interviu în Politico, cred că una din rarele ocazii în care a și vorbit despre programul de guvernare, perspectivele economice, când se pregătea să meargă în Parlament. Probabil că piețele financiare, investitorii s-au uitat ca să-și formeze o opinie, nu finanțatorii României. După câteva zile, aceiași oameni, aceleași instituții au văzut că avem un alt premier desemnat. E ok. Și să vă explic și de ce este ok. Pentru că din decembrie 2024, toți cei care lucrăm pe zona aceasta economică cu conexiune în afară primim întrebări. Mergem la briefing-uri în care explicăm ce se întâmplă în România. Și a fost o perioadă dificilă, cum vă puteți închipui, să explicăm ce se mai întâmplă în România. Și atunci, cumva, abordarea care nu mai trebuie explicată este că, atunci când vine vorba de țara noastră, trebuie să aștepte investitorii să vadă ce se întâmplă, nu ce se spune. Deci, cu alte cuvinte, până nu vedem o petrecere la Cotroceni, o petrecere la guvern, unde să fie niște jurăminte depuse, niște oameni care să-și preia mandatele de miniștri, nu prea are rost ca investitorii, creditorii străini să își facă vreun plan. Cum nici noi nu cred că ar trebui să ne facem vreun plan fără să vedem lucrurile făcute, efectiv. Luăm o scurtă pauză, ne întoarcem însă imediat. Avem informații noi legate de discuțiile pe care le au la această oră liderii politici.